da, toată lumea îl ascultă, da. Are pâini în hambare, da. Punga-i plină de parale, vai. Hai, hai, hai. Și Constantine, Constantine, te fumergi ca pistrunii, hai, hai, și numai așa. Cine-i parașocul lui? Da, Ileana, nevasta lui, da. Frumoasă și gospodină-i, da. Harnică ca o albină-i, da. Câți finuți s-o botezat, da. De-ar strânge ar face un sat, da. Cu finii de cununii, da. Azi petrec cu bucurie, mă. Și tu, Ileana, din cărcăi să iasă pară, așa și nu așa. Oamenii buni, femei frumoase, da. Gustați din bucate aleasă, da. Și din vinul cel spumos, da. Să aibă gazda trai frumoase, da. Casa să le fie casă-i, da. Să aibă viață frumoasă, da. Când o fi mai rău să fie, da. Mai chef și veselie, bă. Hai, hai, hai. Și vin cu mătri și nepot, hai, intre și dacă poți, așa și numai așa, nu te lasă, hai, da. Soarele-i sus la chindii, da. Cheful-i bun și-i veselii, da. Aș cânta și săptămână-i, da. Când petrec cu lume bună-i, da. Și la anul și-o venit, da. O-mi venit din-ți poftit, da. Constantin să ne trăiești, da. La anul să ne poftești, mă. Om cânta și-o